Bună ziua, bine ați venit la un video în care vom testa funcționalitatea unui bistabil D, adică delay flip-flop. Dacă nu ați urmărit videoul anterior de cum să conectăm acest buton cu Hysteresis, vă rog să îl urmăriți și să reveniți înapoi aici. Deci partea aceasta de conectare la buton a fost discutată și mai avem nevoie de circuitul 474 și de niște intrări pentru switch-uri. Conform diagramei acestui circuit, pe care o putem vedea acum pe ecran, avem înăuntru două bistabile D, vom testa unul dintre ele și îl vom alege pe primul pentru a-l testa. Observăm că acest circuit face ceva foarte simplu și anume, dacă intrarea este D, după un semnal de clock, ieșirea va fi D. Adică dacă este 0 va fi 0 și dacă este 1 va fi 1. Iar pe lângă acest semnal D, care este un semnal sincron, va avea nevoie de clock pentru a funcționa, mai avem și două intrări, reset și set, care sunt intrările asincrone. CLR pe schemă este resetul, adică vom scrie 0 și PR este setul cu care vom scrie 1. Haideți să testăm circuitul și să îl implementăm. Deci vom conecta clear-ul, adică reset, pe pinul 1 al circuitului. Vom conecta set pe pinul 0, pe pinul 4 al circuitului, pe pinul 4. Intrarea de clock este pe pinul 3, deci vom folosi pe pinul 3 intrarea de la clock. Pe pinul 2 este D. Vom avea D ca intrare. Folosi galbenul. Pe pinul 2. Bun. Iar ieșirea este de pe pinul 5. Și vom duce la LED. Trebuie să mai alimentăm circuitul, da? Pinul de ground este pinul 7. Vom folosi pinul acesta. Vom conecta pinul 7 la ground și la 14 vom pune 5 volți. La 14 vom pune 5 volți. Acum putem să testăm circuitul. Bun, haideți să testăm circuitul. Am pus semnalele de set și de reset, nu la switch, le-am pus la o valori constante pentru a putea să urmărim mai ușor ce se întâmplă. Firul roșu este reset, firul negru, firul roșu este set, firul negru este reset. Da? Deci cu firul negru, care este reset, vom scrie 0 asincron și cu acesta vom scrie 1 asincron. Iar cu ajutorul lui D vom scrie sincron. Haideți să testăm. În primul rând, vedem că dacă punem 1 pe D, nu se întâmplă nimic. De ce? Deoarece nu am sincronizat cu valoarea de la clock. În momentul în care am apăsat pe clock, vedem că s-a scris 1. Dacă punem 0 înapoi și apăsăm pe clock, se scrie 0. Deci observăm că această valoare este scrisă doar după ce a apărut rising edge-ul, da? După ce a apărut rising edge-ul de la buton, adică s-a trecut din 0 în
1. Observăm, da, din 0 în 1, când apăs se întâmplă ceva. Iar intrările asincrone sunt active pe 0, de aceea le-am pus cu valoarea 1 constantă. Și încă o dată, asincron înseamnă fără clock. Cu alte cuvinte, dacă vrem să scriem 0 fără clock, atunci facem reset-ul 0. Observăm, s-a scris 0 fără clock. Dacă mă întorc înapoi la 1 și vreau să scriu 1 fără clock, voi lua valoarea de la set și voi da valoarea 0. Da, 0 s-a scris, vedem 1 în bistabil. Iar dacă lăsăm activ, să zic, una din intrările asincrone și vrem să scriem folosind intrarea sincronă, am pus 1 pe D și apăsăm pe clock, observăm, nu se scrie acea valoare, deoarece resetul este asincron, deci are prioritate. Dacă vom dezactiva resetul și apăsăm pe clock, vedem se scrie valoarea de 1. Deci în acest fel putem să testăm bistabilul D. Sper că a fost util și ne vedem data viitoare.